Salut, dragii mei prieteni! Am revenit cu o nouă poveste. Vă mulțumesc tuturor care v-ați abonat la canalul meu de YouTube. Vă mulțumesc pentru comentariile primite, pentru întrebările pe care mi le-ați adresat. Într-un cuvânt, îmi doresc să fiți cât mai mulți, să fim un număr cât mai mare și să facem povești care mai dă care. Povești care, într-adevăr, iese din viața mea reală. Dar v-am spus și mă repet, aștept comentarii, aștept propuneri despre viața din penitenciar. Ce înseamnă aia, ce înseamnă aia, ce înseamnă aia. Și eu vă răspund în funcție de întrebările dumneavoastră. Încep prin a vă spune: copii, stop droguri, stop anturaj prost, fără harpe de mafiot. Fii un băiat cu minte, fii un băiat educat, respectă-l pe cel din jur, pentru că doar așa îți le capeti și tu respectul. Ascultă de părinții tăi, copile, și învață la școală și nu încerca să faci ceea ce am făcut eu. Ascultă-mi în suflet, te rog, copile care te uiți, sau chiar și părinții copiilor care vă uitați, aveți grijă de ei, pentru că sunt îngerii voștri. Este cel mai frumos dar de la Dumnezeu copilul. Și ar fi păcat să-și aleagă un drum greșit, așa cum mi l-am ales eu. Doamne ajută! Scumpii mei prieteni, am spus că am să revin cu arestul de la IGP. Băi, fraților, cum v-am spus, mă duce după spital, după Jilava, o scot la capăt, cu fiu cu voi să nu mă omoare mascații, că știți cum e. Da, eu nu o scos la capăt cu ei, frate, te bate fără drept de apel, fără drept de recurs, fără nimic. Ai înțeles? Deci te bate să moară cea mai scumpă, nu te bate, de te mai recunoaște nici familia ta de acasă. Păi, oameni buni, cum am spus, am scos-o la capăt. Acum, o bag într-o cameră, m-a recunoscut un băiețaș: ce faci, bă, buze? Zic: uite, frate, mi-am venit de la spital. Mulțumesc lui Dumnezeu că m-a băgat aici cu voi, nu mai sunt cu nebunia aia. Cine zice: bă, buze, dacă zic ceva nebunești? Zic: ce, mă? Bă, frate, uite-te, nevastă ta, că ai spus că ai trăit cu ea și alea, vorbește cu lumea pe aici, vorbește mai urât de tine, te înjură, te măscărește, dacă vezi că era pe partea acum, știi? Și dacă ea vorbea cu fel și fel de oameni prin geam, na, auzea lumea ce vorbea. Că mă blestema, că mă înjura, că... Zic: că stai, mă, las-o în pace, zic, las-o în seara asta să vorbească, să nu-i spunem că am venit după cursă după Jilava, sau și eu, știi? Bine, frate, în cameră, atmosferă frumoasă, băieți, atmosferă. Eu sunt un om de caterincă, cu timpul, dacă o să mă urmăriți, am să vă fac povești, de o să râdeți, de nu vă vine să credeți. Sunt un bun rău la caterincă, aveți cuvântul meu de onoare, și băieții care au fost cu mine de-a lungul timpului pe la pușcărie mă cunoaște, știe ce nebun sunt. Deci fac niște povești de înnebunești cu capul. Dă-i caterincă în cameră, glume, povești, de-alea. Aveam un băiețaș unul după la Bacău, era mai amărât, nu-l căuta nimeni și el s-a ocupat de noi, știi? Masă, de-alea, ca la pușcărie, fraților. Na, el amărât trebuia să descurce într-un fel să trăiască, că frate, dar știți cum e, brânza pe bani. Îți dau o țigară, ți-o dau pe a doua, deja la a treia e prea mult, ai înțeles? Și pe la pușcărie, dacă nu ești clansonat de acasă, de la familie, e greu, frate meu, să te mai descurci pe timpurile astea acum. Aveți cuvântul meu că e foarte greu. Nu îți mai dă, frate, lumea, nu îți mai dă. Pentru că
știți și voi, e viața grea afară, na. Și omul făcea anumite servicii și îi punem și voi acolo să mănânce, ale. Acum ne-a mai băgat un băiat în cameră, un turc Ghiulabi. Te pup, Ghiulabi, dacă cumva vreodată ai să mă vezi, te pup, ești viața mea. M-am împrietenit cu turcul ăla. Dacă nu făceam o caterincă și râdeam, devenea gaburi la ușă. Băi, ce ați făcut, bă, ține bunica, ține bonita, restul cât bubui și cât râdeți aici în cameră. Seara aud pe fosta mea, nevastă, n-am cum să-i spun, concubină. Vorbea cu, ca să vă spun să înțelegeți și voi cum se zice pe la pușcărie, vorbea cu pulilii alea multe. Vorbea, viața mea, te iubesc, viața mea. Te iubesc, nes, pus de mult, adică nes, se trimite nes. Te iubesc, Kent, Marlboro și celelalte. Am lăsat-o, băi, n-am mai suportat mânca-vă-și gura voastră. Am început să o înjur. Bă, dar ție nu ți-e rușine, păi, bagabela dracu. Nu ți-e rușine, mă, că mă cunoaște și pe mine lumea. Suntem dracu și noi aici, o mână, Doamne, mâine pe mine plec pe și la vară de lumea de mine, dar nu ți-e rușine, păi. Dar ce-am făcut, mă, ia de acolo, dar nu ți-e rușine, poți să vorbești cu ăștia. Mă pui într-o situație proastă, să ajung să mă cert cu lumea pe aici, pe la pușcărie, că vorbești tu cu pulii tale. Ce aveam, frate, cum să scot cu ea la capăt? Băi, oameni buni, nu mai era nevasta mea, concubina mea, că mă certasem cu ea din libertate de până să mă aresteze, că v-am spus și care ați urmărit. Dar vezi tu, luând-o de mică, 14 ani, 15 ani avea când am luat-o, nici nu mai țin minte. Luând-o de mică, m-am atașat de ea, am iubit-o mult. Și mă durea oarecum minima când auzeam că vorbește cu alea. Asta n-a fost nimic. Păi, oameni, trece o săptămână, trece două, toate bune și frumoase pe acolo, pe arestul ăla. Era minima camerei să moară familia mea de vămit. Dacă nu mă trezea Ghiulabi din somn, făcea buze, mănânc buzele tale, scoală-te și mai povestește să mai râdem și noi. La 2, la 3 dimineața, hai de buzică, hai luam cu caterincă, cu dare, băi, nenorocea, măi, țăream sus, de râs. Toate bune și frumoase, oameni buni. Băi, era unul care știți care a sus pe la GP, era un Gabor, unul Băsescu. Păi, o spurcăciune de Gabor, mâncava și gura voastră, dacă o dădeai cu el la capăt. M-a spus, după vreo 2 săptămâni așa, 3 să zic să nu mint. Dar ce eram și eu, mă acomodasem în camera aia, atmosferă, cum v-am spus, frăție adevărată. Na, român de-ai mei, turcul Ghiulabi vorbea românește cum vorbesc eu, deci, na. Bă, mâncava și gura voastră, să moară cea mai scump dacă nu deschide ușa. Anghele, da, fă-ți bagajul. A nebunii și stiloși și Ghiulabi și ea, ce ai făcut, bre, unde-l duci? Acum eu mâncava și gura voastră, nu că mă dă eu că sunt zmelul, dar nu sunt nici fraier să moară familia mea, dacă sunt. Bă, zic să moară familia mea dacă merg nicăieri, ascultă-mă ce spun. Păi mai ținut cu nebunia aia în cameră, dar am vorbit dracu cu pereții și tu mă iei acum că m-ai pus într-o cameră bună cu băieți care cunosc eu de afară din libertate, Iohannis, și mă iei acum ce-mi faci? Bă, n-auzi, fă-ți bagajul. Doamne de bla, zic. Bre, nebăsescule, lasă-mă, bre, în pace, bre, te-ai pus, bre, pe capul meu, chiar vrei să-mi dai maxima tale mie? Zic, fii atent că să nu mai am jurat pe sora mea. Zic, fii atent că să moară familia mea ce spun, ascultă ce spun și bagă bine la cap, că tu știi că sunt nebun. Știa povestea acum, asca. Fii atent ce zic, că să moară, să facă, să dragă. Dacă nu, mă pui în orice cameră care mă pui. Dacă nu, primul care vine spre mine, zic, dacă nu-i dă-l dacă nu-ți fac berație pe pătura ta. Indiferent cine vine, îi dau, neveu. Bine, mă, smardoile, fă-ți bagajul, hai. Băi, nene, bă, nu mai puteam dă să moară familia mea. Strângale, mi-am pus mâncare, cafelele, tot ce aveam, na. Le-am băgat în țarsanale, aveam niște gen să moară familia mea, de nu zice că-s mesebist. Parcă apagobă de nu le-am avut. Dar am tras la pușcărie, pișeam și pe el. Stai așa cum am aprins. Îi iau pe hol, facem stânga. Deschid o ușă, mâncava și curul vostru.
Intrăm. Intru, banchețele în față, camera goală. Bre, mata, îți bagi joc de mine, zic. Mata, chiar n-ai ce să faci să-ți bagi joc decât în tot arestul ăsta. Eu sunt fraierul arestului. Bă, fii atent, vină dracu încoace. El cu mine. Fii atent ce spun, că de asta te-am ales pe tine. Că am văzut că ești dezghețat, că încerca el să umfle balonul. Fii atent că este un lot venit de la Constanța, niște băieți cu carduri și o să-ți bag aici un băiat cu minte în cameră. N-am mai făcut băiatul pușcărie. Băiatul are 2 facultăți, e un băiat super deștept și de asta te-am ales pe tine să îl ai și tu în grija ta, să-l educi și tu, să-l înveți ce înseamnă pușcăria, adică să ai grijă de el. Vezi să nu care cumva să ai de alea să te iei de el sau astea. Zic, bă, dar de ce m-ai ales tocmai pe mine? Să mă pui pe mine. Mă gândeam acum, bă, nene, că dacă nu eram în anchetă, încă nu se închisese dosarul ăla. Spune-ne, mintea mea, bă, nene, ăsta îmi bagă un producător cu mine în cameră și, să încerce să mă tragă pe mine de limbă, să vorbesc cine știe ce, dar n-avea la creierul meu, chiar dacă era producător. Să mă lege, că să aude, că să spune că pe la IGP era microfoane montate prin perete, că dacă era unul cu vreo faptă mai deocheată, îți băga un produător, 2, chiar și 3 în cameră cu tine și te trăgea de limba, ai înțeles? Și acum îmi vine toate astea în cap. Băi, nene, de ce tocmai eu? Că eu eram pe nou, după cum am spus în celelalte filmulețe. De ce să-mi bagi mie pe ăsta? Într-un final, oameni buni, vine unul, mâncava-și gura voastră, dacă vă minți, să nu mai mă ridic acum cum vreau să vă povestesc. Bă, mâncava-și gura voastră. Unul de la Constanța. Victor, așa chemă. Cam așa mâncava, 1,98. Băi, 1,98. Un malac așa de om. Nu mușchi, nu astea. Gras așa, știi, mare. 22 de ani avea. 21 sau 22 de ani. Intră în cameră. Cu mâinile în buzunar. Acum când intră în cameră mare așa, eu cum stăteam așa pe pat, mă uitam așa, ce-mi zice Băsescu? Hai bă, buze, nu mai e Smart 2, l-ai văzut că e mare? Bă, mâncava aici gura voastră, să moară familia mea, că mă duc să moară surioara mea care este inima mea. Dacă nu, cum am săltat în patul ăla și cum am dus să mă fac că-i dau una, bine, nu-i dădeam. Dar să văd pulsul lui, cum am făcut că-i dau una să moară familia mea, dacă n-a rupt ușa înapoi. Pe hol. Țipa gavorul, bă, vine încoace. Bă, lasă-mă nebunule. Păi spui tu mie că mi-e frică mie de la mă, că e mare. Ești nebun la cap, dacă nu ți-l bat să moară familia mea, dacă nu mai face bine 3 spitale de Floreasca. Îl bag în cameră. S-a speriat românul, nu mâncava și pula voastră, să moară familia mea, s-a speriat. Na, primar pe la Pârnaie nu știa. Zic, haide bă, vino încoace, că am glumit cu tine. Băi, Angelei, vezi că închid ușa, fii cu minte și lasă băiatul în pace. Hai bre, că nu-i fac nimic. Bă, mâncava și curul vostru. Așează-te mă pe pat. Eu cu el în cameră, vă dați seama. Ia zi-mi, cu ce ești? Cu carduri bancare, domne, cu clonare de carduri. Ce mă? Cu clonare de carduri. Ce clonezi, mă? Ce cloane, mă? Ce zici, mă, tu acolo? Domne, cu pisicuței, cu gură de lup. Bă, nene, ai rupt vreo pisică? Ai luat vreun lup? Ce-ai făcut, mă, frate, de vorbești? Ce gură de lup? Dacă eu eram afon, frate, nu știam eu de carduri, de șmecherii, de astea electronice, fraudă bancară. Și uite, frate, ne-a luat așa, uite, pe mine mă cheamă Victor, sunt în Constanța. Bine, mă, frate, băiat de nota 20, de ce să mint? Acum, na, cum să face pe la Pârnaie, ia mâncați-și coițele tale, țepoame, el cam timoră, nu bă, ia dracu aici, dacă ești cu mine în cameră, împărțim bunele și relele aici, amândoi, ești nebun la cap, ce-ai? Haide, ia frate, ia aici, mănâncă. Pe arest înainte, acum nu știu, că n-am mai fost pe arest. Îți primea găteală de acasă, tot ce-ți plăcea familia. Pulpe, chiftele, sarmale, tot ce înseamnă mâncare gătită. Pac. Bă, cafea bei, țigări fumezi? Nu fumezi decât foarte, foarte, foarte rar. Îi dau la om să mănânce, îl aștept să mănânce, îi pun un pahar de apă sau suc, nu mai știu ce am pus. Și acum stăm cu el așa la povești. Bă, mâncava-și gura voastră, la 21-22 de ani, în 2007, avea ultima serie de BMW, aveam o serie a 7, nu ți luase la 0 km. Prejudiciul se ridica undeva pe la câteva sute de mii de dolari, între 7-800 de mii de dolari prejudiciu.
Eu ziceam că vorbește din filme copilul ăsta. Zic, bă, eu cred că ăsta vrea să mă mintă el pe mine. Nebunul ăsta. Și dă și povestește cu el și povestește cu el. Acum ce zic, bă, bei mă și o cafea? Așa, frate, pă mă o cafea. Îți place, fratele tău, ce vorbesc acum, dacă eu m-am oferit? Dă-i mă cabașcurul vostru dintr-o cutie dănesc cu niște hârtie igienică, pe cutăsuri băgată în ulei, pe o tăbliță de aia, dă-i foc, că pune cutia dănesc cu apă, încălzește apa, ca la pârnaie, trebuie să fii inventiv. Îi fac la băiatul o cafea, zic, ia mă, îți dau o țigare. Ai fumat o țigară cu mine? Ce-mi zici acum? Frate, mi stai liniștit că mâine ți le înapoiez înapoi, că vine la mama, la mine. Acum mă zic, bă frate, mi zic că asta a fost plăcerea mea, să te pun cu mine la masă, să mâncăm împreună. Că dacă suntem decât noi doi în cameră, n-avem cum să mănânc eu aici la masă și... Că venea exact așa, oameni buni. Deci uite așa, exact cum pun eu masa asta așa, masa asta era lipită, ciment, de perete, aici era așa patul meu și exact aici patul lui. Atâta e, restul e foarte mic. Dă-i mănâncă, de vorbește, de povestea de carduri de-astea, eu habar n-aveam de capul meu. Acum, a doua zi, mă așteptam să iasă la vizită, dacă vorbea de sute de mii de dolari, nu era normal. Bă, mă, cabașcurul ăsta. Vine ziua respectivă. Nimic. Zic, bă, să moară familia mea dacă ăsta nu cred că ăsta e mai recidivist ca mine. Ăsta mănâncă mâncarea, fumează țigările și mă păcălește. Așa o gândeam eu. A treia zi. Bă, mâncați gura voastră, până la 8-9 dimineața. Cu Tărescu, la vizită. Trece vreo 20 de minute, o jumătate de oră, ca să nu mint. Vine Gabor. Anghele, vine încoace. Ce-au mai făcut mâncați și cu ruma tale? Du-te și ajută-ți prietenul că nu poate să care. Bă, mâncați gura voastră. Bă, băieți, bă, pe spânta mea cruci. Mă, dacă am pomenit pachet de când mama m-a făcut. Ce hal de pachete a făcut mama lui băiatul ăla. Numai croncobauri de n-a primit. Croncobauri. Melci, broși, scoici, caracatiți. Toate nenorocirile alea. Fructe de pădure, de mare. Sucuri. Dulciuri. Cele mai scumpe dulciuri posibile care există, el le avea. Vreo 6-7 de-alea, plase de-alea mari, cum e acum la metro. Bă, frate, abia căram de ele. Apă, sucuri. Sucuri numai de-alea naturale, numai de-alea. Ia uite, trai pe buze, să moră la bătrânul, zic. A, că am nimerit-o și acum de data asta. Dă-i, bă, oameni buni, și ard-o frumos acolo așa. Pe barosăneală să moră la bătrân. Făceam listă, Victoraj da tati. Ia și mi uite un cartuș de țigări, de Marlboro sau mai știu ce. Ia și tu alea. Făceam listă pentru cumpărături. Știi, se ducea Gabor cu lista, ți aducea bonul ce cereai tu și alea. Să justifice. Parfumuri. Nu mai vă zic că primea parfumuri. Îi zicea la telefonul mamii, numai parfumuri, numai de la Paco Rabanne, Infinity, cum era atunci, numai nenorociri de-astea bune. Hugo Boss, Gucci. Am făcut belea. Bă, mânca bașcurul vostru, ne mai bagă unul în cameră. Intră așa o față de aia de nebun. Bă, vino com, de unde ești? Bă, frate, eu n-am făcut nimica, mi s-a făcut un flagrant, nu știu, eu chiar n-am făcut nimica. Bă, lasă astea că n-ai făcut nimica. Zi-mi pula mea ce ai făcut, cu cine am mai fost și cine mai este în faptă cu tine. Dom'le, bă, n-auzi, băgameș. Era terminat, l-am simțit imediat. Era un Gabor după lângă București, după aici, am uitat. Nu Bragadiru, Măgurele, nu știu, în sfârșit. Un Gabor care fusese Gabor, lucrase la judiciar, dar mic de vârstă, 28. Dă seama mea, 28-30 de ani avea. Și mi-a făcut flagrant, uite că m-a legat și pe mine și pe avocat. Da. Bă, cât timp și-ai băgat, mă, la pușcărie?
Dom'le, eu nu eram cu asta, eu eram la judiciar, eu... Da. A putut biserica, mă, te zic, dacă nu te încing de tăia dracu. Cât ți-ai băgat, mă, la părnai, mai zi. Într-un final, e o brăjeală de aia, știi? M-am împrietenit, îți dai seama că n-ai cum să fii dușman într-o cameră de 2 metri. Toate bune și frumoase, oameni buni. Acum, timpul a trecut. Ne cheamă la prezentarea de material, să ne chidă rechizitoriu, în cavașcurul vostru, vin în cameră. Ce credeți? Citesc pe anumite foi despre concubina mea. Între timp am uitat să vă spun, de la geam aruncam gunoaie, tot felul de gunoaie, de sticle, de toate nenorocile, aruncam jos acolo. Bam. Făcusem un gunoi. Mereu zicea Gabori, bă, lasă. Făcusem, fraților, acolo un gunoi de mare rău. Bă, citind așa, mâncava-și gura voastră, nu văd acolo. Vorbea cu un pulărot după la părnaie și el a învățat să-i bage droguri în salam, să taie salamul, să bage acolo o pungă de 5 grame, să-l facă, că vă dă în pula mea pe buzatul, că cine pula mea e buzatul? Ăla tot pe la părnaie era. O să vă povestesc ce a pățit când l-am prins. Da! Imediat, mămica mea! O secundă, oameni buni, că mă strigă și pe mine o vecină. Haideți, oameni buni, că am revenit repede. Mă chemați o vecină aici. Da, băi, fraților, ia uite, citesc acolo despre nebuna aia. Vorbea cu toate pulile ei. Doamne, zic, ce prost am fost, ce alea, deci nu mai puteam. Bă, mâncava și gura voastră. Mi-a venit spumele pe mine. Am ieșit în geam. Mă însăbește, mă înjura în rechizitoriu. Mamă, și ea și pulă rău ei. Că dă-l mă în pizda mea, cine dracu-i buzatul, că-i vai de capului căcutare, ia. Și ies în geam. Ea era jos, eu eram deasupra. Hai fă, să-mi fac, să îndec, ca să nu înjur, să poate să uită copii. Dar nu ți-e rușine, fă, zic, ce faci, fă, că m-ai făcut de răspund fața la toată lumea. Ia tare în gură, Zic, fii atent ce spun, că să moară cea mai scump. Cu prima ocazie când bag mâna pe tine, dacă nu te-ai lungi. Dar țipam în cavaș gura voastră. Deci țipam, mi-a dat maxim. Deci gândiți-vă ce înseamnă să afle un bărbat de fosta lui nevastă că trăia cu un pulărot de la părnaia. Băi, fraților, a venit Gabor. Bă, ce ai de urli? Pleacă bre și lasă-mă că uite, cu rechizitorul, la uite ce mi-a făcut curba aia, că să moară familia mea dacă nu ce fac aici pe arestul ăsta, dacă nu. Dar eu nu știu de ce mă atacam. Deci eu nu știu de ce mă atacam, că eu nu mai eram cu ea. Dar vezi tu, te doare. Băieții, până nu m-am liniștit, a venit o dată, de 2, de 3. Băi, ia vină cu amân, zici. Vină până afară, că te cheamă șeful. Stai, bre, să-mi iau țigarele. Nu, mă, că nu stai mult, vină cu ace repede. Bă, mâncava-și gura voastră, să moară familia mea. Dacă nu m-a băgat în niște catabombe de alea unde stătea rămarul, mâncava-și gura voastră, deținuții aia periculoși. Băi, în o cameră, plecat din pereți, niște belciuge de alea așa mari, cu lansuri așa, mi le-a pus aici, mâncava-și gura voastră, de mâini, așa, un pat de la antic de ciment, vai de mama lui de pat, un pat de, nu ai pat, nu era ăla, fără saltea, ciment. Și mi-a băgat iar în perete de jos niște, băi frate, niște de-alea așa de picioare. Mamă, mă răstignise. Așa stăteam în cava și gura voastră. Așa stăteam. Când te calmezi, să-mi spui. Hai bre, pleacă de aici. Bă, mâncava și gura voastră. Am stat acolo, puteai să urli de nebunei. Că e antiponați pereții aia. M-a ținut mâncava și gura voastră acolo ca pe Iisus Hristos până am țipat, până a venit. Bă, te-ai potolit? Venea. Bă, te-ai potolit? Nu. Hai, mai stai. Bă, nu. M-a ținut, fraților, acolo vreo câteva ore până am înnebunit. Când am ieșit după carceră, mâncava-și gura voastră, de aia de pușcărie din anii 80. Grea, mâncava-și gura voastră. Bă, nu mai am timp.
Mâine o să revin când ies de la carceră. După cum v-am spus, nu pot să înregistrez mai mult de 24-25 de minute, că nu se încarcă pe YouTube. Deci mâine ne auzim, dragii mei prieteni. O să revin de unde am rămas când am ieșit de la carceră, ce am mai făcut. O să rămâneți și voi uimiți. Și în încheiere, iar vreau să vă mulțumesc pentru încrederea pe care mi-o dați în mine. Încă o dată vă spun, copii, aveți grijă pe unde mergeți, cu cine mergeți. Stop la droguri, pentru că drogurile ucid. Părinți, supravegheați pe copii, dar nu genul de supraveghere stresată. Așa, calmate. Și vă aștept cu comentarii, cu întrebări, cu orice. Și haideți să fim un număr mai mare, că îmi doresc lucrul ăsta. Haideți să fim mai mulți. Oameni buni, iubiți-vă unul pe altul, că avem doar o viață pe acest pământ. Și trebuie să știm să ne o trăim. Toate cele bune. Cu drag, Buze.